Ajuns să crezi că viața e o povară și când dureri de neînțeles te apasă greu. Când afară e ciripitul de primăvară, iar în sufletul tău toamnă e mereu. Iau atunci și s-o pusă de o țigară. Drăcani, nu dau gaze. Dacă dau Oși Dumnezei, mătii. E mai tare! A prins ledul? I-a prins ledul. Hopa, reculai! Dă-i tare de jos, ei! Nu, tu, ieși motorul! Ia motocicleta, ei! Hai, dai indicați că acum stai să vezi. Acum și când bați în manier ca la iepuri. Nu te chinui pe aici, că aici ai panta abruptă, du-te prin râpă. Ori, dar ce-ți poate, dar motocicleta fată, pe jos vom să meargă, hă? Vini! Acum mă duc eu. When they call the bully. Ai o jumătate de metru și ai și 20 kg. Și junghi, stai puțin, mai ai și tu junghi? El mă plăcă. Am stai prost cu spatele, frate, nu mai. Ei, frate, dar nu, n-am făcut încălzări de asta. Aia spune roșu, nu? Aia mari, nu? Doamne, mâncați-i gura ta, prin ce trec să mă dacă știam că pățiți așa ceva, mă este tan drept ca și în lumea mea, că e durere mare să mor dacă nu
E o durere care n-am văzut în viața mea. Am pățit odată la Prag, mâncați așa. N-avea un spun picior, mâncați așa jos și fața blocat, spatele blocat și coboră la vale. Dacă o viteză să-mi ba apă. Aici la întoarce. Dar nu, că îi dă pe... Las-o, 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 las-o. De aici la vale, drumul lin de aici la vale, multă lume iese în cale, au, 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 vai, vai. Și vitejii cum apare, și vitejii cum apare, toate holdele dispare, au, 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 vai, vai. Mai bine să fii voinic, mai bine să fii Alunecă. voinic decât harnic și Stai așa catic. să-și pună. Nu, dă-i lui. Ce e ăla e? Nu, mie nu trebuie. Deci gata. Zi, bestii, cum a fost ziua de azi? Răsare, soarele plin de racoare.